Putem începe? Ok. Da, Doamne, dar nu cred. Putem începe, da? Bună dimineața, stimați cetățeni, stimați antreprenori, stimați reprezentanți ai mass mediei. După cum bine știți, unul din principalele obiective ale acestui guvern este dezvoltarea economică. Și pentru aceasta depunem eforturi zi de zi prin diferite inițiative pe care le lansăm și le promovăm. Doar câteva exemple. În Parlament deja este un pachet de legi care urmează să reducă semnificativ birocrația. Ori doar printr-un singur pachet din multe pe care le pregătim o să economisim aproximativ 50 de milioane de lei pe an antreprenorilor și peste 200 de mii de ore de muncă anual antreprenorilor per economie în general. De asemenea, lucrăm ca să asigurăm antreprenorilor noștri accesul la finanțare, la resurse ieftine și pe termen lung. În acest sens, domnul prim-ministru, chiar săptămâna aceasta, două zile în urmă, a anunțat lansarea programului 373, care să vină să ofere antreprenorilor noștri resurse financiare. Și acest program va fi operațional deja în luna iunie. Deja am efectuat reforma impozitului pe venit, ori suntem printre puținele țări din Europa în care antreprenorii noștri plătesc impozitul pe venit doar atunci când distribuie dividende și nu din resursele pe care le țin în companie pentru investiții și pentru dezvoltare și pentru creșterea salariilor angajaților. Rescriem completamente legea SRL-urilor pentru a oferi mai multă libertate antreprenorilor în a-și construi propria afacere. Însă suntem conștienți că economia noastră mai are multiple probleme structurale pe care trebuie să le mai adresăm. Printre acestea se numără și piața muncii despre care vrem să vorbim astăzi. Lipsa accesului la forță de muncă efectiv sufocă economia noastră și nu ne putem dezvolta într-un ritm accelerat de care avem nevoie. Oricum am spus-o și eu și colegii mei nu o singură dată, noi nu ne putem permite să creștem cu 2-3% anual pentru că astfel vom rămâne la coada Europei chiar și pe următorii 10-20 de ani. Noi avem nevoie de un ritm de creștere mult mai rapid. De aceea, astăzi lansăm o nouă inițiativă care să flexibilizeze piața muncii din țara noastră. Vrem să operăm modificări la legea privind regimul străinilor din Republica Moldova și să eliminăm permisele de muncă pentru cetățenii care vin dintr-o listă de țări sigure, cu care Republica Moldova are un mare potențial atât comercial cât și investițional. Vrem să maximizăm acest potențial ca să aducem și investiții din aceste țări care să susțină acest ritm de creștere economică accelerată despre care am vorbit. Ne dorim să oferim un acces cât mai mare companiilor noastre la creștere, la competențe, la inovație, la dezvoltare. Iar asta înseamnă, în primul rând, oameni. Companiile noastre, mari și mici, s-ar putea dezvolta într-un ritm mult mai rapid, mult mai accelerat, dacă ar avea pur și simplu mai mulți oameni ca să-i angajeze, de care să beneficieze în munca lor. De la această constrângere structurală, ratăm an de an creșterea economică și oportunități de dezvoltare. Investitorii, efectiv, ocolesc Republica Moldova, uneori inclusiv din cauza că pur și simplu nu au pe cine angaja. Și asta este o realitate nu doar pentru investitori, ci și pentru antreprenorii noștri de la nord la sud. Am auzit asta nu o singură dată și la Bălți și la Ungheni și la Ștefan Vodă și în multe alte localități pe care le-am vizitat deja.
și sunt sigur că nu sunt excepții. Pe această cale o să propunem ca pe lângă cele 18 categorii de străini care deja pot, conform legislației, lucra în Republica Moldova, să fie incluși și cetățenii care provin din cele 27 state membre ale Uniunii Europene, dar și state precum Statele Unite ale Americii, Marea Britanie, Norvegia, Elveția, Japonia, dar și Ucraina, Turcia, Georgia, Armenia, Azerbaidjan, state din Balcani, state din regiunea noastră cu care avem un potențial comercial și investițional mult mai mare decât cel pe care îl valorificăm acum, cum am spus-o. Și câteva exemple practice. Exemplu, atunci când un investitor vine să lanseze o afacere în Moldova, el sau ea nu trebuie să-și înceapă drumul de la solicitarea permisului de muncă la Biroul Migrației și Azil. Iar dacă această persoană vrea să vină și cu o echipă pe care să o angajeze imediat aici, ca să lanseze și să operaționalizeze afacerea cât mai rapid, el sau ea trebuie să poată să o facă simplu, ușor, rapid, foarte important și fără birocrație. Atunci când o companie moldovenească vrea să angajeze expertiză din străinătate, permisul de muncă nu trebuie să fie un impediment. Avem în Moldova companii internaționale care foarte des au nevoie de expertiză specifică din alte țări. Avem companii care sunt conectate cu circuitul european economic și o realitate este că foarte des ai nevoie și de o expertiză specifică. De aceea vrem să ușurăm și lor acest proces. Chiar și la fel ca și companiilor mari internaționale care deja sunt prezente în Republica Moldova și au nevoie la fel de anumite expertiză specifică. Sectorul IT în Republica Moldova este o parte a economiei care se dezvoltă vertiginos și foarte rapid. Avem 95% din tot sectorul IT orientat spre export. Avem o creștere într-un singur an a acestui sector de aproape 50%. Însă această creștere este limitată inclusiv din motiv că deja atingem limitele ofertei locale de forță de muncă și asta este o realitate. Un alt exemplu practic, munca la distanță este tot mai populară atât în Europa cât și în alte țări. Republica Moldova ar putea deveni o destinație inclusiv pentru cei care lucrează la distanță să o facă din Republica Moldova, să vină aici să lucreze, de exemplu, pentru companii din alte țări în Republica Moldova, plătind toate taxele, impozitele aici în Republica Moldova, devenind rezidenți fiscali, astfel beneficiind inclusiv din acest punct de vedere și de venituri la buget. Alte sectoare ale economiei, de la industrie, la telecomunicații și multe altele au nevoie de forță de muncă. Economia noastră are nevoie inclusiv de forță de muncă necalificată și noi știm asta, iar prin această reformă oferim acces și la state care ar putea oferi și asta economiei noastre și companiilor noastre. Un alt exemplu, avem în Republica Moldova la moment avem peste 5.000 de studenți străini care studiază aici și care, în conformitate cu legislația actuală, au dreptul să muncească maximum 10 ore pe săptămână. Ori 10 ore este ceva ce am putea revizui. În multe țări din Europa această cifră este mult mai mare. Exemplu personal, aproape 20 de ani în urmă învățam în Finlanda, unde acum plafonul săptămânal este de 30 de ore sau 1565 de ore pe an. Vrem să ridicăm acest plafon, astfel oferind atât antreprenorilor, companiilor noastre acces la forță de muncă adițională, cât și studenților străini de pe teritoriul Republicii Moldova o posibilitate de a munci atâta timp cât sunt aici la studii. Și asta este absolut normal. Prin această reformă, cum am spus, vrem să importăm atât forța de muncă, cât și competențele de care la moment are nevoie economia noastră și de care ducem lipsă. Iar din cauza asta, pur și simplu nu ne putem dezvolta în acel ritm accelerat de care am vorbit.
Liberalizarea accesului la forță de muncă pentru cetățenii Uniunii Europene este și una din măsurile pe care Republica Moldova oricum trebuie să le implementeze datorită obținerii statutului de țară candidat pentru aderarea la Uniunea Europeană și viitorul statut de membru al Uniunii Europene. Totodată, suntem siguri că aceste modificări contribuie și la stimularea angajării în câmpul muncii și va crește fluxul de investiții în țară. Investiții de care avem mare nevoie pentru ca să oferim oportunități economiei și locuri de muncă bine plătite, inclusiv pentru cetățenii noștri. Vrem să facem din Republica Moldova o țară prietenoasă cu adevărat și deschisă pentru investiții, o țară, o destinație pentru investiții atât locale cât și străine. Vrem să eliminăm toate barierele artificiale din legislație și să deschidem piața muncii pentru a asigura o dezvoltare economică rapidă, piața muncii fiind unul dintre aspecte la care trebuie să muncim acum. Am spus-o mereu, Republica Moldova are un mare potențial, iar noi nu avem decât să-i convingem pe toți că investițiile în țara noastră sunt profitabile și sigure și binevenite în același timp. Republica Moldova are ce oferi, are oameni muncitori, are oportunități, suntem plasați în proximitatea unei cele mai mari piețe din lume și cele mai prospere, trebuie să beneficiem și să știm să punem în practică acele reguli care să ne maximizeze acest potențial. Asta am vrut să vă spun. Vă mulțumesc foarte mult!